Bine v-am găsit! Astăzi am zis că fac cartofi prăjiți, dar nu-i neafrigerați. Vedeți? La domnul aparat. Am zis că în timp ce aștept și fac cartofi prăjiți, am zis să vă spun câteva cuvinte, câteva vorbe ce am observat foarte mult de când am intrat în carantina asta. Vreau să vă spun că am observat o ură foarte mare din partea românilor, român contra român. Bă, nici eu nu sunt de acord cu multe comentarii pe internet. Indiferent că sunt politice, ori că sunt comentarii de hate, pentru că o persoană poate are mai mult sau mai puțin, sau că persoana aia își face dita mai acasă și aia altă nu își permite și nu știu ce. Bă, dar până la urmă, suntem români, mă. Dacă noi românii nu ne suportăm unii pe alții, atunci ce să mai zicem de un străin care pe bună dreptate poate are dreptul ca să ne urască pe unii dintre noi? Ce facem atunci? Eu înțeleg că e multă manipulare în țara asta, e multă minciună, e multe chestii să ascund. Dar mă, dacă tot comentăm, de exemplu pe Facebook, eu am o pagină de Facebook care e numai pentru știri făcută aia. Și am foarte multe reacții din partea oamenilor care îmi trimite în privat multe mesaje și sunt persoane care intră la discuții cu mine pe temă politică. Nu le-am așa mult cu politica, dar știu despre ce vorbesc, pentru că eu de foarte multă vreme îmi place politica, citesc și postez. Eu sunt de acord ca să nu fiți de acord cu politicienii sau cu comentarii altor persoane la anumite postări. Măi, dar totuși, ura asta pe care o avem în noi, nu ar trebui să o expunem public, adică pe pagini, pe comentarii. Am văzut că foarte mulți români se mâncă între ei, și mă refer la românul de rând, că se mâncă între ei, bă, și se înjură mai rău ca la ușa cortului. Eu, de fapt, nu știu cum se înjură la ușa cortului, dar vorba vine la ușa cortului. Bă, și se înjură de morți, de părinți, de familie, ba mai de nevestele altora, ba de copii, ba de... Bă, mie pur și simplu mi-e rușine să citesc comentariile alea, mă, să în spațiu public să arunci asemenea vorbe, că nu ești de acord cu că ăla ține cu PSD-ul sau că aia altă ține cu PNL-ul sau cu USR-ul. Bă, până la urmă suntem în România suntem o mână de oameni, mă. Bă, ar trebui să fim uniți, mă, și cu toții vedem adevărul. Și adevărul mă refer că ce se întâmplă cu guvernanță, ce fac guvernanță cu noi românii de rând, mă. Bă, și este o categorie de oameni care ține cu hoțul, mă. Și eu vă spun sincer, aia care țin cu hoțul, și ei hoț la rândul lor. Că altfel nu văd de ce ai susține un hoț. Nu văd de ce ai susține un hoț. Pentru ce îl susțin? Numai dacă nu ți-au făcut favor, dacă nu ți-au adus pachete, dacă nu ți-au băgat bani în buzunar. Dar până la urmă suntem români și noi românii ar trebui să fim uniți. Că văd și discriminarea asta. Oameni născuți în România, care unguri născuți în România, țigani născuți în România, chiar și e etnie asiatică, măi, am văzut mai nou că se naște în România, mă. Și acum ce să facem, băi? Trebuie să ne apucăm, bă, țiganule, bă, ungure, bă, gălbejitule, bă, nu știu ce, bă, oameni. Toți suntem români. Ne-am născut în România, da? Și mâncăm în România, și cumpărăm din România, și plătim taxe în România, ceea ce ne face să fim români. Pentru că cel de sus nu a lucrat mai mult pe un român și mai puțin pe un țigan. Numai la noi în țară aveți atâta discriminare, atâta ură, mă, între noi și pe platformele sociale. Bă, eu nu vă înțeleg, mă, unde duce ura asta, mă, ce aveți de câștigat, mă, că n-aveți nimic de câștigat, din contră, mă, lumea o să prească de tine. Și auziți la mine, vorba aia englezilor, karma is a bitch. No, gândește, când zice karma is a bitch, aia într-o bună zi se întoarce rău pe care l-ai făcut tu, se întoarce ție într-o zi. Eu vă spun, mă, bă, noi ca români să fim așa de
răutăcioși față unde să fim invidioși, să fim, bă, de ce naiba, mă, nu vă înțeleg, mă, ce dracu aveți în capul ăla, mă? Păi chiar nu vă gândiți, mă, zici că de-a lungul timpului v-a stricat rău de cap, mă, pe timpul meu nu era așa ceva, mă. Pe timpul meu ura asta nu era, mă, și era respect, mă, respect, respect, respect. Băi, zici că pe timp ce trece, ne zăpăcim cu tății de cap. Și eu am o teorie, ori ăștia aruncă ceva în aer ca să ne strice pe tăți de cap, ori mâncarea care o mâncăm noi ne dereglează creierul și modul de a gândi. Vai, așa ceva nu se poate, mă, să vă dai cu ură în jur, nu mai contează că unde ești, că ești în spațiu public, că ești pe o pagină socială, că te apuci în jur, frate, că tu știi că tu ai dreptate, tu ești ăla care... Nimeni nu are dreptate, numai tu ai dreptate. Și apoi dacă nimeni nu-ți dă dreptate, apoi începi și în jur de morți, familie și una și alta. Bă, frate, ce-i cu voi? Mă, eu nu știu vreodată ce ar putea să-l mulțumească pe un român. Mă refer în general. Eu stau și mă gândesc că sunt lucruri pe care probabil românii nu o să fie mulțumiți cu absolut nimic. Oricât ar avea, ar vrea mai mult. Și aici hai să facem, să zic că nu numai românii, că cam toată lumea în general, dar europenii un pic îs mai limitat, adică să mulțumesc până la urme cu ce au. Însă noi românii, din cauza sărăciei, mă, din care am venit, mă, din blocul comunist, a fost sărăcia aia mare, foametea, și am venit spre partea asta unde a fost, unde e mâncare, libertate, tot ce vrei, mă, și bă, dar noi tot trăim cu concepția asta că dacă avem, să vrem mai mult, mai mult și mai mult și mai mult și mai mult. Și asta, vă spun sincer, asta e o chestie deja psihică. Tu trebuie să mergi să vorbești cu un psihiatru sau cu un psiholog ca să și să treci de etapa asta. Eu nu sunt așa, mă, eu dacă am să mânc, e bine, dacă n-am să mânc, ce să fac? Mă duc la vecinul să-i dau un cap sau să-l înjur pe ăla că ea... Scuzați-mă, mă, un picuț. Îmi cer scuze că am întors spatele. Revin, m-am trecut să mă scuzați. Foarte practic aparatul ăsta, vă spun sincer. Foarte practic. Scuzați-mă, dar prima porție a fost a lui mama. Prima dată mâncam mama și după aia eu. De asta vă spun, mă. Mulțumiți că cu ce aveți, cu ce vă ajută Dumnezeu. Mă, dacă ai o bucată de salam cu pâine, mâncă pe aia măcar să fii mulțumit. Mă, poți să-l iei. Ce stai, ketchup? Vezi că este și, uite, și. Ăla mic e dulce. Uite ce trebuie. Nu, dă-i, nu, lovește. Nu, așa. Hai? Eu de asta vă spun, bă, mulțumiți-vă cu ce aveți, cu ce vă da Dumnezeu și să nu vă fie ciudă pe altul sau pe că are mai mult ca voi. Ăia probabil că își permite, ori a fost la muncă, ori a ciordit,
Dar mă, nu contează ce-a făcut, ce nu a făcut, că românul se descurcă. Unii mai pură, unii mai lucră, alții pleacă dincolo. Ideea e că se descurcă, dar nu trebuie să fie ciudă că ăla are mai mult și tu ai mai puțin și să începi să-l înjuri și nu știu ce. Ori dacă nu ești de acord cu o postare, tu să începi să-l înjuri că tu ai senzația că tu ai dreptate și 100 nu are dreptate. Băi, omule, fiecare om are gândirea diferită. Eu îmi expun punctul meu de vedere. Dacă există o postare politică, eu îmi expun punctul meu de vedere după cum văd eu viața cu ochii mei. Fiecare avem experiența diferită. Dar asta nu înseamnă că tu, celălalt, vii și mă înjuri pe mine pentru că tu nu ești de acord cu ideea pe care mi-am expus eu acolo. Băi, omule, ai ideea mea, e experiența pe care am avut-o în viață, atât direct cât și indirect cu o persoană politică sau non-politică. Dar tu nu ai dreptul să vii să mă jignești, o să ai senzația că tu ai dreptate și eu nu știu ce vorbesc. Probabil că ai dreptate, dar asta nu înseamnă că tu trebuie să mă contestezi cu înjurături. Fii om și da, îmi spui concret, cu fapte, mi-arăți că într-adevăr ai dreptate și atunci îți de acord cu tine, bă, am greșit, îmi cer scuze, îmi ștergi postarea. Dar vii fără fapte concrete și încep și mă jur că nu ești de acord cu ceea ce am comentat eu, pe lasă-mă să spun că ești un imbecil fără vindecare. Și văd ura asta, mă, de când s-a intrat în faza cu carantina, citesc foarte, foarte, foarte mult. E puțin stresant pentru că oricât ai scroll up, scroll down, coronavirus, atât internațional cât și la noi în România, în Europa. Da? Mai mult citesc articole românești, pentru că până la urmă fac parte din România și mă interesează ce se întâmplă cu țara noastră. Vreau să vă spun că din momentul în care s-au intrat în carantină până în momentul de față, românii au devenit foarte agresivi. Măi, au devenit agresivi probabil că nu suportă ideea să stai atât timp în casă. Dar dacă tu nu respecti chestia asta, acum nu știu dacă e adevărat cu coronavirus sau nu e adevărat, sau e o manipulare sau nu știu ce se întâmplă, dar mă, până la urmă e ținut cont de chestia asta, pentru că nu vrei să riști să-ți îmbolnăvești familia sau nu știu ce. Cum fac eu, de exemplu? Eu mă duc exact pentru strictul necesar, care lângă blocul meu, la undeva la 20 de metri sau 30 de metri, e un magazin a blocului, unde toți vecinii noștri de pe aici, de prin împrejurim, mergem la magazin că e mai rapid. Dar mă duc numai pentru că am nevoie. Nu mă duc pentru că vreau să mă plimb și că nu știu ce. Nu fac chestia asta pentru că risc să-mi îmbolnăvesc familia și nu vreau asta. Pentru că îmi iubesc familia. Și ar trebui și voi, la rândul vostru, să înțelegeți chestia asta. Știu că e stresant, știu că nici eu nu suport, zici că-ți ca o pasăre prinsă în colivie, nici eu nu suport chestia asta, vă spun sincer. Dar, îs cu gândul la familie și asta mă ajută să trec păstă. Dacă vreau să iau o gură de aer, norocul meu că stau la etajul 5 și ies pe balcon și îmi savurez țigara, cafeaua sau rare ori mai este când mănânc afară pe masă, pentru că timpul e favorabil. Nu știu cum o să trecem pe etapa asta cu coronavirus, cu carantina asta, dar o să fie o schimbare majoră în viața oamenilor. O să fie o schimbare și economia o să fie praf la pământ, o să fie. Chiar discutam cu un prieten, salutare Cătălin. Deci economia în momentul de față e deja praf. Și o să fie mult mai praf după ieșirea din pandemia asta, cum dragului zice. O să vedeți că nu o să ne ajungă banii de pe una pe alta, nu ce nu ne-au ajuns, dar acum o să fie mult mai rău, mult mai strict. Deja aproape 200.000 de oameni și-au pierdut jobul definitiv. Aproape 800.000 au intrat în șomaj tehnic, ceea ce înseamnă că 2 săptămâni lucri, 2 săptămâni stai acasă. Șomajul tehnic, 75% din salariul pe care l-ai avut. Nu, descurcă-te. Dacă ai chirie, facturi, mai ai și copii, mai ai și rate, mai ai și facturi de telefonie, procură-ți mâncarea zi de zi. Nu suntem viitorii, cum să zic, viitorii
nu să zic că murim de foame, dar o să fim exact la limită în care pur și simplu nu mai suntem în stare să ne procurăm hrana de zi cu zi, ori să ne ajutăm familia, ori copii, ori în general familia. O să vină vremea aia. Bă, eu nu vorbesc aberați, eu văd de pe acum că eu mă duc la magazin, eu știu ce am în portofel, eu știu că stric și eu știu cu ce am mai rămas și eu știu dacă îmi permit sau nu-mi permit. Eu acum spun de mine, dar lucrurile astea se vor schimba foarte mult. Deja am început să-mi schimbe. O să fie foamete, mă. Bă, o să fie foamete, o să vedeți voi. Știi cine e norocoși? Oamenii la țară. Nu, oamenii care sunt la țară, ăia sunt norocoși. Animale, zarzavaturi. Ăia da, mă. Ăia o să fie norocoși. Noi o să de la oraș, orășenii. Păi mă, să profiți de pe oameni și să pui asemenea prețuri aberante. Băi, eu m-am dus și mi-am luat că mi-e plac foarte mult ardei. M-ați mai văzut în clipuri că mănânc ardei roșu. Și a fost un ardei așa, băi, cam așa nii, ia să zic așa nii. Știți cât am dat pe un ardei? Nu mi-a venit să credeam la doamna de la casă că au greșit tasta. 6 lei pe un ardei. Zic că doamna, ați greșit asta, cum să dau 6 lei pe ardei? Că doar 6 lei dădeam înainte pe 4-5 ardei din aia așa mii. Dădeam, 6 lei dădeam. Și zic că doamna de la casă, doamnă, dumneavoastră ați greșit asta, cum să dau eu 6 lei pe un ardei? Deci că trebuie mie, dar să scumpi prețurile. Păi bine, doamnă, pe în halul ăsta să scumpi, că să dau 6 lei pe un ardei, păi dacă eu vreau să fac o ardei în plus, ce fac? Dau 100 de lei pe, numai pe ardei, fără tocătură, fără orez, fără morcov, fără nimica. Băi, și mi-a fost poftă și o trebuie să-l cumpăr. Am dat 6 lei. Mă, eu nu mă zgârcesc la mâncare. Bă, dar nici să profiți de oameni și de pandemia asta, să ridici prețurile în halul ăsta, încât pur și simplu tu să te îmbogățești, dau lui Dumnezeu să-ți folosești banii, știi tu unde e, ăla care te îmbogăță pe spatele oamenilor de rând. Știi tu unde e? Eu îi zic Las Vegas. Am mult ca să înțelegi cimitir. Bă, să profiți de oameni în halul ăsta, bată-te Dumnezeu să se bată și să n-ai noroc o viață întreagă. Dumnezeu nu doarme, mă. Tu ăla care ți-ai cu bani de pe spinarea oamenilor, mă, cu probleme, cu copii, mă, cu părinți bolnavi, mă. Tu nu o să ai noroc în veci, mă, Dumnezeu te bate. Nu acum. Acum ești în floarea vieții, ai bani, te arunci, trăiești bine. O să vină momentul când o să plătești pentru toate astea și banii nu o să te ajute. Oricât ai plătit, nu o să te ajute banii. Și ia unde ajungi. În sicriu, în 4 scânduri. Și ce scânduri? Nu de fapt. De brat că e mai ieftin, 900 de lei. Îți spun eu cât e prețul de acum asta și 900 de lei. Nu o să ajungi. Și copiii tăi să distreze pe banul tău care l-ai fraierit de pe alții. Nu să faci așa ceva, mă. Uitați-vă, țările europene au scăzut prețurile, mă. Vine în ajutorul populației, mă. Nu mai plătește facturi și nu știu ce. Ăștia altcineva. La judecător, la dactilograf și la ei, ca să nu mai plătească facturile la utilități. Și noi, oameni de rând, ce facem atunci? Nu ziceți, mă, dacă nu-i hoție pe față, mă, băi, hoție pe față, numai că nu ne zice fraierilor, v-am făcut-o, v-am ars, iară v-am ars. Da, nu, mă. Și tragem ca boi, tragem ca proștii. Și ce facem noi românii? Ne înjurăm unii pe alții pe Facebook. De atâta suntem în stare, să ne înjurăm pe Facebook, că de altceva nu suntem în stare. Noi suntem tari în clanță pe Facebook, în spatele calculatorului, că dacă ne-am întâlnit față în față, nu știu care dintre noi o ia la fugă mai repede, eu sau tu. Da, nu, că la mine nu merge, eu numai un alt, și ce-am terminat. Cu mine nu merge. De asta vă spun, bă, lăsați ura deoparte, mă, bă, nu vă mâncați românii între români, că așa ne mâncă aia de sus, de la conducere, ne mâncă pătăți, bă, vă spun, o să muriți de foame la propriu, o să muriți în case. Prețuri ridicate, facturi inflate, salarii de 75% șomaș tehnic, n-au trăiești. O să ajungi să împarți o franzelă la câteva zile. Doamne fer, uite, îmi fac ce, Doamne fer să vină vremea aia, dar o să vină momentul când o să faci chestia asta. Pentru că România nu prosperă, mă. România știți de unde are bani? Din împrumuturi și de la oamenii, la românii plecați dincolo care trimite bani în România. Dar de acolo are statul bani. România nu produce nimic în care să facă bani. Străinul care a angajat România aici în fabrici, străinul își face banii, plătește taxa care trebuie plătită la stat și își duce banii dincolo.
în conturile lui bancare, de dincolo. Cu ce-a rămas România? Cu aia a rămas în mână, în gură. Bă, de asta vă spun, suntem o mână de români. Indiferent că ești de acord cu felul meu de gândire sau nu ești de acord, bă, nu lăsați ura să pătrundă în voi, să vă înjurați unii pe alții și să ajungeți să vă dați cap în cap. Vedeți că și polițiștii sunt polițiști care sunt ok, sunt polițiști care nu sunt ok, care pur și simplu îți dă amendă cu tău hârtie. Dacă noi românii nu suntem uniți, înseamnă că peste noi orice țară poate vine să ne cucerească. Că din contră, eu mă bucur. Eu mă bucur că veniți aia și ne-au cotropit. Da. Pentru că eu am avut ură față de români. Eu nu știu genul de om ca să am ură față de români. Cu totuși că mulți români m-au jignit foarte mult. M-au jignit pentru că atâta li cap, atâta îi duce capul, atâta îi duce bila, n-ai ce să zic. Dar pentru aia n-am purtat ură. Eu fost și după moment, dar după aia mi-au trecut. Că eu sunt genul de om care nu țin ură pe nimeni. Eu sunt genul de om care tot timpul vesel. Încerc să-mi trăiesc viața așa cu mâini, bună, rea. N-am probleme. De asta vă spun, lăsați ura deoparte, că nu vă ajută cu absolut nimic, nu vă ajută. Din contră, vă adâncește, din ce în ce tot mai mult în ură vă adâncește și asta nu e ok. Asta o să devină o boală psihică, de care tot să ai nevoie de ajutor până la urma urmei. După cum vedeți, aparatul meu merge foarte bine, face cartofi, face și carne prăjită și vă spun sincer, numai un picuț. Da. Numai un picuț de ulei până acolo și am renunțat la ulei cu tătul. Ce frumos aparatul, vă îndemn să vă cumpărați și voi aparat. Nu vă să firma ca pe aici că fac reclamă la firmă. Bine, mai oameni, vă las să aveți o duminică plăcută pentru persoanele de etnie ungurească. Hristos a înviat. Sărbători fericite. Și la noi românii îs florile astăzi. Așa că fiți fericiți alături de familie și lăsați ura deoparte și gândurile rele, dă-le câte o palmă așa, pop, pop. Bine, vă pup. Ne auzim.